Cum ar fi să ai un laptop sau un telefon mobil, dar fără să știi ce software sau ce aplicație are înăuntru? Cum ar fi să lucrezi cu oricare din cele două, dar să lucrezi în mod empiric pentru că de fapt tu nu știi exact ce ai acolo. Din păcate cam așa se întâmplă cu viața noastră. Nu știm întotdeauna ce avem în interiorul nostru, nu știm ce calități avem acolo și folosim pe cele pe care le știm ca să înlocuim pe cele care ne-ar trebui. Dar dacă ți-a spune că cele care ne-ar trebui sunt în interiorul nostru, tot ce e nevoie este să le vedem și să le dezvoltăm. Cum le aflăm? Simplu, prin interpretarea mandalei. Ea ne arată daruri ascunse, lucruri pe care până acum nu le-am explorat. De ce? Pentru că n-am avut nevoie de ele la un moment dat, pentru că am fost învățați să accentuăm doar ceea ce aveam, pentru că ne-am limitat la câteva dintre ele. Și atunci, avem de multe ori daruri ascunse pe care cumva poate le bănuiam, dar nu am avut curajul să le explorăm. Și avem posibilitatea ca de aici încolo să le dezvoltăm. Asta ne arată mandala. Ne arată elemente din interiorul nostru pe care noi nu știam că le avem, dar care ne ajută foarte mult în evoluția noastră. Și dacă vrei să știi mai multe despre mandale, te aștept sâmbătă 31 ianuarie, de la ora 10, la un nou curs de mandale ca să înțelegi ce aplicații sau softuri ai în interiorul tău.